Din povestea Fundației, povestea doamnei Monica McDade, care a fost președinta Fundației și a fost doamna inițiatoare de la început, din 90, și dumneaei a fost profesor atunci în Anglia, în Birmingham, și s-au văzut la televizor toate lucrurile despre copiii din România și școala de acolo au luat și ei imediat să facă voluntariat, să strângă lucruri, că s-a văzut că asta era cea mai mare nevoie atunci, ajutoare, și s-au făcut liste, tabele cu doamna Anica Rice de la BBC atunci. Going to Romania definitely was a life-changing experience. I had no idea, obviously, what lay in front of me, but life for me back in England was wonderful. I was enjoying my teaching. I taught in a large secondary school and look forward to teaching every day. And then when I agreed to go on this trip, this project to Romania, and arrived there, I didn't know what hit me. My whole life changed in that moment I walked into that hospital. As soon as I started to ask people to help me to go back to Romania to see if we could bring some relief, the floodgates opened and so many generous people wanted to come forward. And indeed, one of them was Annika Rice. She was a television presenter in England, and she took me onto her show and said that they would do what they could to help me. As a result, then 200 people flew over from England to Siret in trucks and airplanes with about 15 truckloads of aid. So at that moment, my life changed, and I decided to stay in Romania. That was in 1990, May of 1990. I still remember the first day I walked into the hospital. It'll stay with you for life. It just, you saw this big old building in front of you. You walked in and you were suddenly mobbed by, they weren't children, a lot of them were adults. They were obviously very poorly dressed. And they were all shouting and calling things which you didn't understand, so it was quite intimidating. The advantage was I was with several experienced volunteers, and they explained what was going on, and you could see the way that they were interacting with the young people and smiling and telling jokes. You could see that then that behind all the shallow faces and the dirty clothes and all that, you could see that they were just people that wanted attention. Din fosta clădirii cazarmă ce-a rămas e ceea ce vedeți dumneavoastră, cărămizile astea. Aici. Pe aici a intrat curentul electric în toată clădirea, în toată cazarma. Și era 3 nivele, dar noi spuneam că era școlar la parter, erau care erau pe căriciori, la etajul 1 era școlari și ultimul etaj erau cei mici. Știți, parcă mi s-a îndeplinit un vis de a fi în afara perimetrului, sau nu știu cum să spunem mai... V-a schimbat viața? Da, foarte mult, foarte mult. Văd mai mult, mă bucur mai mult și am realizat o familie acum. Nevasta tot de la casă copii, cu mine e crescut aici. Și ăla e băiețelul de acolo. 2 câte 2, așa, formam autobuz și plecam spre cazarmă, așa ne-am obișnuit să spunem. Câte 2, așa. Și dimineața la ora 8 și pe urmă seara sau la amiază, știți? Aici a fost curtea școlii. Aici numai școlarii se jucau, în fiecare zi, fotbal sau... Fiecare dimineață aveam prezență aici. Era peretele unde mă legănam, știți? Mai cântam în pauză, când ploua sau nu puteam să ieșim afară. Aici era locul meu unde mă legănam. Podul de piatră s-a dărâmat, a venit apa și stă... Și aici, când ploua, aici ne înghesuia. Pe mine mă cheamă Regina Lager, eu sunt din Franța. La Siret, acum am ajuns la Siret acum cu mulți ani, dar stabilit în Siret sunt de 3 ani. De ce ați ales Siretul? Da. De ce? De ce?
De ce nu? Siretul v-a ales pe dumneavoastră? Așa cred eu. Eu să vă spun că eu sunt foarte mulțumită cu tineri cu care lucrez. Vreau să spun că ei m-au ajutat, nu eu i-am ajutat pe ei. E un transfer de capacități, un transfer de cunoștințe. Fiecare om are o schimbare în viața lui. Depinde cu cine te întâlnești, unde te afli. Depinde de mult. Ce ați învățat de la ei? Ce am învățat de la voi? Să facem jocurile astea. Colorat, vorbire frumos, urât. Am învățat... Am învățat cum să ne portăm frumos, cu colegii din jurul nostru, cu oamenii din vârstă. Să o lăsăm și pe doamna să ne spună. Am învățat să merg mai departe în drumul meu de viață, că am cunoscut pe alți oameni și azi v-am cunoscut pe dumneavoastră. Fac încă un pas înainte, cu ei am făcut alt pas înainte. Dimineața ne trezeam, dacă ne spăla. Nu știu, eram copil la 90 ani, ce poți să fii un copil dacă nu ești crescut de mamă, nu? Era o infermieră la 20 ceva copii, ce poți să fac infermiere? Mâncam, ne trezeam, mâncam, mergeam la școală, la ora 12 când veneam, ne punea să mâncăm, la amiază, când terminam de mâncat, veneam în salon, știți, mâna la spate. Erau cei mari care... Ne mai băteau, ne furau mâncare, aici mi-a dat cineva cu cuțit. Aici am fost mușcat de șobolă. A fost foarte greu. Când veneau voluntari la Nouă Viață, era parcă cobora Dumnezeu din cer, o bucurie pentru noi toți afară și când venea mașini cu englezi, am respect față de ei, ei sunt părinții noștri, îi mulțumesc părinți că mi-a dat viață, dar pe ei simt mai aproape. Deci nu exista o șansă de trai normal, deci ei se nășteau, deci veneau la spital de la 3 ani, că erau preluați de la leagăne, dacă erau abandonați, erau aici de la 3 ani și cred că mulți mureau acolo, în instituția, pentru că nu aveau unde să plece. Nu existau alte programe de recuperare sau integrare, da? Asta toată lumea știa că acolo vor rămâne, da? Înainte să vină engleză era foarte rău. Greu era. Tare greu era. Acum locuiesc aici la Fundația, o Nouă Viață, foarte bine, mă bucur că m-au scos Daniel, Monica, doamna Dina și domnul Simon. Ne-au scos cu puterea lui Dumnezeu. A fost foarte rău acolo. Știi că s-a dărâmat tot? S-a dărâmat toată clădirea. Toată s-a dărâmat clădirea. Și pare bine? Nu îmi pare rău deloc. Am scăpat toată lumea. Nu vreau să stau aici la Fundație. Mi-mi place tare mult aici. Am de tot, aragazul, tot frumos. Ai o viață normală? Viața normală. Am avut și serviciu la suedezi, la primărie am lucrat, la fermă am lucrat. Originally, it was just there to try and help a little bit, to try to reduce some of the suffering inside the orphanage. And I know that you've been talking to people about what it was like in the old orphanage. It was a terrible place. We took out as many people as we could in the late 1990s into our own houses. They were the people that we assessed as having the ability to progress, and I'm afraid we did have people that we felt we couldn't actually help very much because they were too traumatized and too damaged by their experience. All you saw were young people rocking back and forth and huddled together on a bed, maybe 7 or 8 on a bed maybe, and then some of them on a bench, and they were just rocking back and forth with no aim, nothing at all. No happiness in their faces, well there wouldn't be, but very, very sad. And apart from the filth of the place, the lack of water, the lack of electricity, it was just daunting. It was just, I still can't get over the fact that we had made such a vast improvement on the place when I looked at the size of that building. I mean, we were able to employ a lot of young Romanians. We were able to provide education workshops. We did exchange visits over in Scotland and Romania. And so there was an awful lot, I think, collaborative work done. And with all that going on,
it felt the most natural thing in the world to stay and to see the project through to, well, I don't know where the end is, but to kind of see the project through as much as you can. Once I was there and we had the volunteers coming in, they felt empowered to do something, to say something maybe about their conditions, even to complain about their conditions of living, whereas before they wouldn't. So we gave them a little bit of power within themselves. We obviously just surrounded them with love. We listened to them, you know. And the biggest thing, I think, really, we just gave them hope for a better future. The charity today now has got 8 houses. 7 of them are here in Siret and 1 is in Suceava for more severely handicapped young people. And I suppose, you know, that has been our main focus since 2000. It's been really trying to work with these young people, develop them in their houses, assess them, train staff at the same time to try and adapt to the needs of the young people. And I think, you know, I'd like to think that's what the charity's been successful at. It's we've created a concept of deinstitutionalisation. We've built the houses, we've adapted houses to the stage now that our latest project was where we've got individual garçonniers or bed sits, where the youngsters are nearly at full independent living. Ei sunt fericiți că știu că acum fac parte dintr-o familie. Adică știu că am încercat să le contactăm familia, dar au fost alte greu din cauza că părinții nu i-au acceptat. Și atunci ei s-au resemnat și au înțeles că totuși au o familie care pentru ei este Fundația Nouă Viață.